Din câte discutau fetele, s-a înțeles că familia lui Teo a adus astăzi diverse produse în casă, preparate, pentru că au făcut parastasul bunicului care a decedat. Știți că Teo a mers la înmormântare. Astăzi au adus produse de la parastas, sarmale, carne friptă, dar nu numai atât. I-au arătat pe Teo și Florin că au mâncat, erau cu burțile pline, spuneau că mâine neapărat trebuie să facă sală ca să dea jos ce au mâncat azi, ziceau că a fost totul foarte bun. De asemenea, în casa fetelor întreba Mihaela dacă au colivă și doamna Mariana i-a spus că au pe blatul din bucătărie, au trimis băieții colivă, orez cu lapte. Mihaela era foarte bucuroasă pentru că avea poftă